Bună seara și bine v-am găsit la un episod de Clash of Clans. Filmai vreo 4000 de episoade de Clash of Clans. Da, pauzată, mi s-a oprit tableta, nu mai filmat. A doua oară, n-ai știu ce s-a întâmplat. Dar uite să fac setările la cu săcră filmez. Vă arăt momentan din plan de Master Red, Step, Răzvan, Fedora, Sclz, Kill 3, RF 8, ST, Tibișor, Dark Elixir, Andrei, SKP, bară jos 049, eu, normal că eu, Radu Bombardierul, Gatej, de 35, Hado 008, Raul Futu, Teodora, Coco Black Wizard, Mișu, Xglu, Moga, Hades, Beto, Thomas Bli, Ioana, Alex 4U, Lena, Moga 2, Mezinul, Cătălin, Xglu. Aici am eu toate astea. Hellboy, sunt e prost, trebuie să dau rebă. 12. Uitați, în baracele ăștia le abordez și v-am antrenat trupe. Cum ar fi, puteți. Acesta este pe level maxim. Peca. Dar dă pula de damage. Ce mai fain sunt drag. Din level 1. L-am avut, l-am jucat eu. Am avut, dar și eu atunci. Îmi dă bonus. Mai bine trag eu, să mai așa. Ce gândire deșteaptă. Dar serios, blezând. Cine mai pare nevoie de... Am nevoie de elixir. Elixir e prețios. Așa tu. Văd unde. Nu văd unde e mult. Vreau să se împiedice de armii campurile mele. Să nu poată trece. Ză să fac prostia asta. Da. De atât am încercat cu The Master. Acum are puțină logică zice asta. Deci, am prezentat clanul. Tu erai prima. Acum are puțină logică. După ce i-am filmat pentru YouTube. Aia, dar eu știu că dacă filmez trebuie să se întâmple ceva. M-am dat cu căpătătul pe când am prezentat clanul. Tu erai prima, că are puțină logică când am zis că era prima la prezentare. Sper să meargă sunetul pișama pe el. Uite. Dar nu filmai într-una. Randez un videoclip de Minecraft. Am prezentat ceva. Eu știu să fac eu level 42. Așa ca un boss. Că nu mă ți remember. 16 ore. Serios. Toate prostii astea. Deci, am fost 1510. Aveam trofee, da. Asta când eram pe vremea mea bună. Așa aveam. Eram eu pe vremea mea. Gata, ești riptul. Bă, n-a venit builderul meu. Bă, așa. Puceai să stai acolo, deci ce... Hai că-l trimite în asta altă parte. Hai, taie pe acolo. Uitați-l cum fuge. Fuge. Ai, uite-l, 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 uite-l.
Pentru că nu explodează ăla. Că mi alergă muțără. Nu vedeți cât e de gras. Abia să mișcă. Mișcă, fă din buic. Mișcă din buic. Poți vezi că mi-a și copyright. Mișcă, fă. Tu ești prost. Cred că mi-ai trimis muțără și ne spargem. Unde? Nu, e prin bază, e pe lângă bază. Dă dușă să duce ca ne. Așa că construiești de n-are treabă. E paralel de lumea reală. Vreau să fac și eu XP. Hai, mai o prostie de asta. Un trunchi. Spune că a făcut 28.000 de gemsuri. Nu mă dăm prostii de ăștia. Gata. Primi virgin activament. Nu, pe șama pe. Și cam atât și cu acest episod. Sunt obosit. Să te-am dus. Bye bye.